Oricum e mai bine decât în cazul Bisericii Ortodoxe Române, care a colaborat într-un mod pe care nici măcar nu vrem să-l cunoaștem astăzi. Cu securitatea și cu autoritățile comuniste. Ten vliv ortodoxní církve je ještě horší. Ten vliv ortodoxní církve je ještě horší. Influența bisericii aici se vede că este mult mai mare. Katolíci měli to štěstí. Katolíci měli to štěstí. Katolíci au avut acel noroc. Že se tu objevili protestanti. Că au apărut aceste mișcări protestante. Nechtěli toho prostředníka, církev. Care nu a vrut ca biserica să fie acel intermediar. Směrem k Bohu. Cu Dumnezeu. Dumnezeu. Protestanti se naučili být samostatní a zodpovědní sami za sebe. Protestanții au învățat să fie independenți, să fie responsabili pentru ei înșiși. Catolici. Už ne tolik. Deja nu chiar atât. Proto, když jedete, nu sunt încă když jedete ze Ženevy do Francie, pentru că dacă mergeți în Franța, tak de z jedné čisté země la o țară vjedete do země, která je plná jaksi zarostlých křovin. Prosím. Která je zarostlá. Když jedete od Ženevy do Francie, tak na těch hranicích najednou zjistíte, že čistá upravená země končí a začíná Binec. Pentru că vedeți că în momentul în care treceți din Germania în Franța, Germania care e protestantă, Franța care e catolică, vedeți că dintr-o țară curată și totul perfect, treceți într-o țară în care este o debandadă generală. A když Franța. Se podívate na žebříček korupce, și dacă vă uitați la nivelul corupției, tak tam, kde je nejméně korupce, to jsou skandinávské země. Acolo, unde nu e cea mai mică corupție, kde jsou protestanti. Sunt țările skandinave care sunt protestante. A horší je to v Itálii. Cel mai rău este în Italia, Francii, v Polsku, Franța, în Polonia. V Polsku. A ještě daleko nejhorší je to v ortodoxních zemích. Și ce mai rău sunt este în țările ortodoxe. Když sledujete ten žebříček. În materie de corupție. Ano, ale to není jenom korupce. Navestím se vizitovat Romania. To není korupce, to je, jestli jsou čistý záchody. Deci nu je vorba de corupție, že efektiv este vorba de... To je ta apatie, o apatie, která způsobila, že Rusové snadno přijali komunismus. E apatie care a dus la faptul că rușii au primit atât de ușor comunismul ca byli, și byli pasivni. Este vorba de pasivitate. A mimochodem, pravoslavná církev v Rusku velmi rychle našla kontakt s komunismem. Și de aceasta biserica pravoslavă din Rusia a găsit imediat un punct comun cu comunismul în Rusia. A takže neštěstí Rusů je to, deci, že se kdysi oddělili katolíci a pravoslaví. Deci ghinionul rușilor, eu cred că e în momentul în care s-au scindat cele două biserici. Byli zvyklí na všechno může. Pán Bůh a cár. Au fost învățați tot timpul că totul înseamnă Dumnezeu și țarul. Když se budeme hodně modlit, și dacă ne vom ruga foarte mult, nebudeme muset tolik pracovat. Nu va trebui să muncim atâta. Da. Încă o dată aș vrea să aveți timp să vizitați România. Și să înțelegeți relațiile bisericii române. Abiste trochu pohopil stahi mezi rumunsko pravoslavnou cirke. Cu comunismul. S comunismem. Și influența ei asupra civilizației din România, civilizație românscă, care este chiar mai modestă decât în cazul catolicilor referitor la protestanți. Dar să mă jumătate ta templiv na civilizație este niși dali pravoslavnih zemih neși v catolicii zemih neși buș, ne mărbim o protestanți. Dar pe de altă parte nu pot să spun că așa cum rușii au primit, spuneți, cu prea mare ușurință comunismul. Ale na druhou stranu nemůžu říct, jak jste řekl, že ty Rusové přijímali tak jednoduchý komunismus jako systém.
mă rog, religia pravoslavnică i-a dus la a primi comunismul, cum spuneți? Bili pravoslave. Germania protestantă a primit nazismul. Ale nemecko-protestantská země přijímá nazism. Ano. Tam je ten historický důvod trošku jiný. Acolo este motivul istoric puțin altul. Němci, tím, že se sjednotili v Evropě, Germanii, pentru că s-au unificat în Europa, nich stal největší evropský stát. A au devenit cel mai mare stat european. A začalo mu vadit Němcům, že jsou menší státy nebo slabší státy, které mají víc kolonie, které jsou bohatší. Care sunt bogați. Și a început să îi deranjeze că în Europa sunt state mai mici, dar care sunt mai bogate decât ei. Francie, Anglie, dokonce Italie, mai větší tradici, že Německo se sjednotilo příliš pozdě. Și că Germania s-a unificat puțin cam târziu, țările germane. A vadilo jim to. Și asta a început să îi deranjeze. A rozhodli se to vyřešit válku. Și au decis să rezolvă acest lucru prin război. Na kterou strašně zaplatili. Pentru care au plătit foarte mult. Německo bylo zbídačelý, vykořisťovaný reparacema. Deci Germania a fost absolut devastată după război, a fost devastată de câte bani a trebuit să dea. A Německo, după primul război mondial. Ano. Da. Německo, které bylo pyšný na svoji velikost, najednou bylo hrozně ponížený. Și Germania, care era atât de mândră de mărimea ei, dintr-o dată a fost umilită. Nemci dokázali toho, že byli hrdí na to, že jsou Němci, ať byli Bavoři, anebo Sasové. Germani erau mândri că sunt germani, chiar dacă erau din Bavaria. Byli na to, že jsou Němci a najednou byli strašně ponížení. Navíc v bídě. Fost umilici, mai mult, sărăcia. A to byl prostor pro anarchisty, pro komunisty. Asta au dat spațiu pentru anarhiști. A objevil se tam spasitel. Și s-a căutat un persoană care este un salvator. Mesia. Navíc objevil nepřítele. Mai mult au descoperit un neprieten, un dușman evrei. A pro každého jednoduchého člověka je to velmi snadná teorie a velice začali toho Hitlera milovat. Și este o teorie foarte, foarte simplă pe care a îmbrățișat-o Hitler și pe care a iubit-o. Navíc, když byli pod tlakem propagandy, proti který nebyl žádný odpor. Navíc, když byli pod tlakem propagandy. Și mai mult, pentru că erau sub presiunea unei propagande, pentru care nu aveau nicio rezistență. Průměrný Němec začal věřit tomu, deci, že je nad člověk. Că este un supraom. To se strašně rádo poslouchá. Asta to oricine ascultă cu mare plăcere despre sine. A znova dostali do držky. Și din nou și-au primit lecția. Byl ponížený, jo? Ale dostalo se z toho, protože tentokrát ty mocnosti byly rozumný a snažili se tomu Německu pomoct. Însă diferența e că după al doilea război mondial, puterile care au câștigat războiul au fost destul de înțelepte. Z toho hlediska se dá pochopit, že podlehli té propagandě. Z toho hlediska se dá pochopit, že podlehli té propagandě. Și prin asta se poate înțelege că au reușit să-i anihileze pe cei propagandiști. A teď je ten rozdíl mezi pravoslavím a protestantstvím. Și aici intervine acea diferență între ortodox și protestanți. Už 60. Ty po válce. 60 de ani după război. Velká většina, drtivá většina populace už s válkou nemá nic společného. Marea majoritate a populației nu are nimic, nicio legătură cu războiul. A pořád platí reparace, nahrazují židům to utrpení, diverse kompensații pentru evrei, platí lidem, kteří a jejich pozůstalým, kteří byli trpěli, omlouvají se neustále. Cer scuze în permanență. Všechny ty generace mají pořád špatný svědomí. Toată această generație după război au conștiință prostă și simt responsabil pentru ce s-a întâmplat. Vinovat. Rusové, ortodoxní. Ortodoxi. Na všechno může Pán Bůh. Pentru tot este de vină sau parte Dumnezeu. Ce a fost, a fost. Teď jsme jiní. Acum suntem alții. Nemáme Stalina. Nic se nestalo. Nu s-a întâmplat nimica. Nikdy neuvidíte žádný Rusa, který by se omluvil. Nikdy nu o să vedeți niciun Rus care să-și ceară scuze. Protože oni za nic nemůžou. Pentru că ei nu sunt vinovați cu nimica. Dumnezeu așa a vrut. A nebo Stalin. Sau
țarul sau un conducător. To je výchova trvající po několik staletí. Je často educace, care continuă de sute de ani acolo. To je to neštěstí. Asta este ghinionul Rusiei. Da.